Situații incredibile generate de pesta porcină într-o zonă din Maramureș, unde a fost confirmată boala, au fost vândute toate frigiderele și lăzile frigorifice. După ce 3 focare au fost confirmate în Iăud și Oncești, oamenii sunt atât de speriați că își vor pierde porcii, încât au trecut la sacrificarea lor. Directorul unui magazin din Sighetul Marmației spune că în primele zile după declararea pestei în Maramureș, aparatura frigorifică a fost vândută chiar și pe liste de așteptare. Este pentru prima dată când vindem pe comandă. Am cerut colegilor din alte județe să ne trimită nouă aproape tot ce au pe stoc. Oamenii sunt așa de speriați că ne-au speriat și pe noi. Am avut cazuri când au venit familii care au cumpărat câte 2-3 frigidere sau lăzi frigorifice deodată, a spus directorul unui magazin din Sighetul Marmației pentru ziarul de baiamare.ro. Autoritățile confirmă fenomenul. Unul este sacrificat de Crăciun, un alt porc este tăiat mai la primăvară, al treilea îl vând pentru a-și scoate cheltuielile. Acum s-au văzut cu toți 3 gata de sacrificat. Oamenii nu au riscat să se ajungă la mai rău, să vină autoritățile ca în alte județe să le ia porcii din coteț. Chiar dacă i-am liniștit pe cetățeni, au considerat că sacrificarea porcilor este cea mai bună și mai sigură soluție, a declarat George Moldovan, vicepreședinte al Consiliului Județean Maramureș, pentru ziarul de baiamare.ro. În județul Dolj, oamenii s-au adunat la intrarea în sat și i-au oprit acolo pe inspectorii DSV, care veneau cu misiune clară să sacrifice 92 de porci. Asta după ce un focar a fost confirmat în localitatea Secu. Nici jandarmii și nici polițiștii nu i-au convins pe săteni că trebuie să renunțe la porci. După o noapte întreagă de monitorizare, autoritățile au intrat din nou în curțile localnicilor pentru sacrificarea animalelor, doar că nu le-au mai găsit pe toate. Oamenii tăiaseră circa o treime din ele.